Salutare, prieteni! Încep acest material cu celebrul fragment biblic care cred că este edificator și afirmă următorul lucru. În vremea aceea s-au evit pe pământ uriași, mai cu seamă de când fiii lui Dumnezeu începuseră a intra la fiicele oamenilor și acestea începuseră a le naște fii. Aceștia sunt vestiții viteji din vechime. Despre ei se vorbește și în Cartea Uriașilor sau Cartea lui Enoch. Uriașii sau titanii se regăsesc în mitologiile multor popoare și chiar în Biblie, în capitolul Geneză, dar și în povestea lui David și Goliat din Vechiul Testament. Evident, aceste creaturi gigantice nu puteau să lipsească nici din legendele care circulă de secole întregi în România. Toată lumea a auzit de personajele uriașe din legende, uneori numiți ciclopi sau căpcăuni. Acești giganți au fost, în general, prezentați ca fiind creaturi atât de mari încât pământul se cutremura atunci când mergeau. Se pare, însă, că uriașii nu sunt chiar personaje din bazm. Dacă ținem cont de faptul că în multe locuri din lume, printre care și România, au fost descoperite oseminte de coloși, misterul civilizației lor nu a fost însă risipit până acum, la noi în țară existând chiar un soi de secretomanie în această privință, cu toate că ar fi existat zeci de dovezi ale existenței uriașilor pe aceste meleaguri care ar fi putut fi analizate. În perioada anilor 1940, arheologii supervizau săpăturile unui dig din Argedava, România. Săpăturile aveau ca scop căutarea de artefacte neprețuite în ruinele a ceea ce a fost odată cea mai mare citadelă a liderului Dag Burebista. Localnicii au realizat cea mai mare parte a săpăturilor și au fost foarte bucuroși să facă un ban în plus în acele vremuri foarte grele. Printre aceștia s-a aflat și Ionița Florea, acum un om în vârstă de 80 de ani. El a fost cel care a dezgropat un craniu enorm, de 2 sau de 3 ori mai mare decât unul obișnuit. Atunci când el le-a prezentat arheologilor descoperirea, muncitorii au fost imediat îndepărtați și cercetătorii au reluat săpăturile. Descoperirile lor au fost încărcate în camioane și transportate la mare distanță, în cel mai mare secret. Până la sfârșitul săpăturilor, aceștia au adunat în jur de 80 de schelete, cele mai multe dintre acestea fiind complete. Ei au recuperat de asemenea vase ceramice gigant, pline cu grâne. În ziua de astăzi nimeni nu știe unde se află aceste schelete gigant. Acesta nu este un incident izolat. În ultimii ani, sătenii din Scăieni au descoperit un cimitir al giganților, în timp ce plantau o livadă de mere. Și în acest caz, dimensiunea craniilor descoperite a fost ceea ce a uimit pe toată lumea. Alături de scheletele complete, sătenii au mai găsit de asemenea fragmente ceramice, bijuterii și statui ciudate din metal mari de 0,90 metri înălțime. O echipă de arheologi a venit la fața locului, a realizat săpături și apoi au dispărut. Nici măcar o singură declarație publică nu a fost făcută, iar localnicii refuză să discute despre ceea ce s-a întâmplat după ce au anunțat descoperirea făcută. Au fost reduși la tăcere? Oare acest eveniment face parte dintr-o conspirație mult mai mare? Există mai multe legende despre giganți în zona respectivă. Potrivit folclorului din zonă, giganții au locuit în munții și în pădurile din jurul localității Scăieni. De fapt, tronuri uriașe au fost găsite sculptate în munte, într-o zonă inaccesibilă ființelor umane obișnuite. Legendele spun că există 2 galerii subterane uriașe în munte, care dețin comorile antice ale giganților. Ar putea fi aceste legende mult mai aproape de adevăr decât s-ar crede? Dacă le-ar găsi, oare ce povești ne-ar spune? În anul 2009, un canal de știri din țara noastră a început o anchetă despre giganți și despre tunelurile secrete din munții Bugegi. În timp ce ancheta canalului de știri era televizată, aceștia au primit un apel telefonic în direct de la un om care a refuzat să-și dezvăluie identitatea. Jurnaliștii au fost amenințați să oprească ancheta lor în curs de desfășurare. Exact așa cum a spus omul misterios, jurnaliștii aveau de-a face cu un joc periculos. Nu mai vorbiți despre Bugegi. Informațiile de genul acesta nu ar fi trebuit să fie făcute publice. Există anumite structuri care se ocupă de cazuri, precum acesta. Nu doriți să ne cunoașteți. Nu vă doriți să ne luați interviu. Asta este tot ce am de spus. Apoi omul misterios a închis telefonul, iar transmisia a fost întreruptă. A fost aceasta o fază orchestrată sau a fost un caz de mușamalizare în direct? Jurnaliștii sunt singurii care cunosc acest lucru, dar refuză să discute subiectul. Să nu vă doriți să ne cunoașteți, să dați interviurile la noi. Atât am avut de spus. A fost mesajul transmis jurnaliștilor. Dacă apelul a fost adevărat sau regizat, probabil nu vom afla niciodată. O coincidență interesantă este reprezentată de faptul că spațiul aerian de deasupra platoului Bucegilor este o zonă restricționată de zbor. Multe surse indică faptul că cei de la SIA ar fi implicați. Legendele despre uriași întâlnite în munții Buzăului, la Scăieni, se află în cea mai veche zonă din satul Boziorul. Acolo au fost descoperite scheletele umanoide care măsurau peste 2,4 metri. Ceea ce a frapat în mod deosebit era dimensiunea craniilor, care erau cât dovleci de prăsilă.
Descoperirea a fost făcută absolut întâmplător, când oamenii au vrut să planteze o livadă de meri pe o colină din zonă. Scheletele erau intacte, iar lângă ele au fost găsite mai multe fragmente de oale. Oamenii au continuat să sape și au dezgropat câteva schelete, dar apoi au decis să lase restul mormintelor intacte și au încercat să sape printre ele. Ei sunt convinși că scheletele descoperite aparțin uriașilor despre care vorbeau legendele din bătrâni. În vechime, cu mult înainte ca localitatea să fie atestată, se spune că zona Boziorului era locuită de uriași sau tartari. Legenda spune că aceștia ar fi construit două subterane sub niște stânci enorme și că tot ei ar fi sculptat stâlpii tainiței de pe muntele cu același nume, zonă în care nu putea ajunge picior de om în zilele noastre. De asemenea, pe muntele Tainiței există un loc unde în stâncă sunt săpate scaune domnești a căror origine este inexplicabilă pentru localnici, deoarece se află, de asemenea, la înălțimi foarte mari și în zone inaccesibile. În România, scheletele de uriași au mai fost descoperite la Polovragi, la Cetățeni, în 2005, sub mănăstirea Negru Vodă, personaj despre care se spune că el însuși avea o statură impunătoare și că își ținea consfătuirile cu capitanii pe scaunele domnești săpate în stânca de la Scăieni. Și în Pantelimon, Lebăda, în octombrie 1989, au fost scoase din pământ 20 de schelete de uriași, dar în niciunul dintre cazuri cercetările nu au fost continuate. După cum a reieșit și din povestea scheletelor gigantice descoperite la Argedava, autoritățile au părut mai mereu secretoase în privința uriașilor. Incidente ca acestea au loc peste tot în lume. Există o lipsă distinctă de dovezi fizice, ori de câte ori oamenii raportează descoperirile unor schelete uriașe. Autoritățile ajung primele la fața locului, lăsând în urmă săpături acoperite în grabă și oameni care refuză să vorbească. Am putea presupune că ceva foarte ciudat se întâmplă în aceste cazuri misterioase. Voi ce părere aveți despre acest lucru? Aștept în comentarii părerile voastre. Eu vă mulțumesc pentru atenție și până data viitoare, vă salut!